Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire interactivă. Cum te vede acum persoana care te interesează? Avem 3 citiri și 3 grupuri. Pentru grupul 1 avem tarotul Vechii Căi. Pentru grupul 2 avem tarotul Viceversa. Pentru grupul 3 avem tarotul Lenormand. Pentru fiecare citire și pentru fiecare grup vom folosi de asemenea acest oracol, Vintage Wisdom. Vă rog să alegeți cu ajutorul intuiției voastre pentru că avem o citire colectivă. Luați de aici doar ceea ce rezonează cu fiecare dintre voi. Toate aceste seturi de tarot, acest oracol le găsiți pe site-ul www.taroterapia.ro, unde vă invit de asemenea să explorați cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia, învață tarotul în 4 ore și alte surprize. Este o citire atemporală, este relevant momentul în care ascultați acest mesaj. Să începem! Grupul 1, cei dintre voi care au ales tarotul Vechii Căi, și vom extrage de asemenea pentru citirea voastră din acest oracol, Vintage Wisdom. Haideți să vedem cum te vede acum persoana care te interesează. Începem cu tarotul Marea Preoteasă, Carul și 7 de bâte. Interesantă combinația dintre Marea Preoteasă și acest car. Ambele indică pe cineva într-un semn de apă sau pe cineva cu un ascendent într-un semn de apă. Vorbim despre o situație emoțională destul de intensă. Între tine și persoana asta se întâmplă niște lucruri în această perioadă și de asemenea cineva nu renunță, cineva rămâne ancorat în poziția sa. Această persoană observă că tu ții foarte mult de ceva, ascultătorule. Ții foarte mult de o anumită atitudine. Sau nu dorești să mai faci compromisuri. Lupți pentru ceva și această persoană vede determinarea ta. Și de asemenea această persoană pare că se întreabă ce anume te face să ieși din izolare sau din însingurare, ce anume te face să părăsești o postură pasivă pentru a începe să faci lucruri destul de mari. Ce anume te motivează, s-ar întreba această persoană. Avem o interacțiune dintre două semne de foc, dintre două semne de apă. O interacțiune dintre un semn de foc și un semn de apă. Vom mai da astfel de detalii pe măsură ce ele apar. Haideți să explorăm în continuare. Cum te vede acum această persoană? Iar acum vom extrage din acest oracol gânduri, reflecție și de asemenea centrare. Mai avem de asemenea și cartea puterii. Această persoană știe sau bănuiește că tu ai avut o perioadă în care ai ales să te uiți, mai ales în interiorul tău, fără să faci mare lucru în afară. În urma acestei perioade de introversie, da? În urma acestei perioade în care tu ai căutat niște răspunsuri, în care ai încercat să afli cum stau lucrurile, a apărut o nouă atitudine din partea ta, ascultătorule, care are legătură cu puterea personală, care are legătură cu exprimarea acestei puteri personale. Persoana asta te vede acum foarte echilibrat sau foarte echilibrată, foarte aproape de centrul tău, greu de intimidat, greu de convins, greu de schimbat.
Această persoană observă că ți-ai întărit poziția și simt că această persoană admiră această transformare a ta și sunt curioasă cum rezonează cu voi până acum. Mai avem aici, de asemenea, pe cineva în Gemeni sau în Leu sau în Capricorn sau Vărsător sau Berbec. Haideți să vedem mai departe. Cum te vede acum această persoană? Bucurându-te de ceva, sărbătorind, fiind foarte prezent sau foarte prezentă în propria viață. E ca o trecere de la ceva profan la ceva sacru, de ca și cum tu ai intrat în templul tău, de ca și cum ai făcut niște pași mari și apoi chiar ai început să alergi. Și persoana asta se întreabă în momentul ăsta, oare cum ar putea să țină ritmul cu tine? Pentru că avem un soi de creștere exponențială și persoana asta percepe că te-ai fi transformat în cineva la care nu știe cum să ajungă. De ca și cum în momentul ăsta tu joci într-o altă ligă. Și persoana asta are de recuperat foarte, foarte mult ca să fie în jurul tău și mai ales ca să se mențină în jurul tău. Foarte interesantă citirea noastră. Haideți să continuăm cu tarotul. Cum te vede el sau ea acum? Îndrăgostiții. De asemenea, cartea lunii. Persoana asta observă că tu nu te mai iluzionezi. Tu nu mai accepți orice fel de explicație și nu mai accepți orice fel de comportament. Această persoană a crezut la un moment dat că bunăvoința ta va rămâne acolo la nesfârșit. Această persoană e posibil să te fi considerat la un moment dat, ascultătorule, chiar un pic naiv sau naivă. Atenție! Această informație se aplică doar pentru o parte dintre voi. Probabil pentru cei dintre voi care la început s-au aruncat, s-au avântat, da? N-au avut niciun fel de limită îndrăgostindu-se. Probabil cei dintre voi care nu s-au gândit la niciun fel de risc atunci când au început povestea asta. Așadar, e ca și cum această persoană observă că tu ți-ai adunat toate trupele și că te-ai retras într-un soi de spațiu neutru în care să nu mai poată intra amăgirea, autoiluzionarea. Simte această persoană că ți-ai adunat tot felul de aliați. Ai tot felul de oameni care îți stau alături și care acum îți arată de fapt drumul către altceva. Că ai persoane în jur care îți arată alte perspective și că acum tu cântărești foarte bine lucrurile și că nu te mai lași prins sau prinsă în acest miraj. Avem aici de asemenea o interacțiune dintre un semn de apă și un semn de pământ sau o interacțiune dintre două semne de pământ sau o interacțiune între un semn de pământ și un semn de aer. Haideți să observăm mai departe ce apare în mintea acestei persoane vis-a-vis de tine, ascultătorule. Da, interesant acest 4 de bastoane care combinat cu acești îndrăgostiți pot arăta o persoană care tânjește foarte mult după tine, ascultătorule. Cineva care stă cu ochii ațintiți asupra ta. Marele spion, da? Acest paj de săbii.
cel care nu își găsește liniștea pentru că trebuie să adune informații, pentru că trebuie să aibă acolo la îndemână toate detaliile referitoare la mișcările din viața ta. O persoană care are mult regret în legătură cu ceva ce a făcut, ce a spus, sau poate în legătură cu ceva ce n-a făcut și a pierdut, practic, ocazia. Nu s-a prezentat în gară la momentul în care trenul și-a anunțat plecarea. Și acestei persoane îi pare rău. Ceea ce vede acum această persoană sunt nu doar calitățile tale, dar și avantajele pe care tu le-ai dobândit între timp, ascultătorule. Aici vorbim despre o persoană care trăiește acest regret, remușcare, dar și dorința de a fi lângă tine din nou. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul viceversa. Vom folosi de asemenea acest oracol, Vintage Wisdom, cum te vede acum persoana care te interesează. Frumusețe, protecție. Iată și selful umbros, zona de umbră, expresie. Cineva se predă și cineva visează. Această persoană observă acum în tine, ascultătorule, acea frumusețe pe care nu o mai observase de mult. Observă de asemenea că acum tu te exprimi diferit și avem aici niște vise care populează somnul acestei persoane, vise legate de tine. Tu, la rândul tău, ascultătorule, s-ar putea ca în această perioadă să ai niște vise cu această persoană, da? Să fie niște vise repetitive. Și cred că încerci să înțelegi mesajul din spatele lor. Această persoană te observă transformându-te, de ca și cum începi să prinzi aripi. Lași în spate o carcasă veche, nefolositoare. Lași în spate ceva ce această persoană considera că va fi prezent acolo pentru totdeauna. Această persoană se simte foarte uimită de ceea ce observă în legătură cu tine. Iată și imaginea fluturilor, de ca și cum începi să te înalți tot mai mult în mintea acestei persoane. Această persoană simte pe de-o parte foarte multă admirație, de cealaltă parte parcă ciudă, că nu reușește la fel, că ai așa o viteză mare încât parcă ar trebui să te urmărească cu un elicopter. Iar aici citirea seamănă cu ceea ce apărea la grupul 1 și vă invit să ascultați de asemenea acel mesaj, dacă nu l-ați ascultat deja. Haideți să explorăm în continuare cum te vede acum această persoană. Tarotul viceversa. Haideți să vedem ce mesaje obținem.
Interesant că această persoană te vede mai degrabă cu spatele către el sau către ea. Vede că tu ai de parcurs o anumită cale și că acea cale nu e neapărat o cale comună cu el sau cu ea. Și din nou observ surprinderea de pe chipul acestei persoane, analizând parcursul tău, uitându-se la pașii tăi, uitându-se de asemenea la aceste greutăți pe care le-ai tot purtat în spate. Iată din nou aici, da? Cineva care privește din spate în timp ce tu îți continui drumul. Ce mai observă această persoană la tine? Că ai schimbat ceva în felul în care comunici. Această persoană observă că nu se mai poate juca cu tine, ascultătorule. Că nu mai poate să își folosească tehnicile sau tacticile. Ce mai observă această persoană este că tu renunți la acele lupte inutile. Că ieși din acele jocuri de putere. Că nu te mai interesează, că nu te mai satisfac acele lucruri care odată păreau să fie importante sau plăcute în viața ta. Această persoană observă în tine acea ambiție la care și el sau ea ar tânji. Dar de asemenea observă și capacitatea ta foarte crescută de a munci pentru ceva, de a te lupta pentru ceva, pentru acel ceva în care tu crezi sau acel ceva pe care tu îl dorești foarte mult. Și bineînțeles că această persoană se întreabă dacă mai este cumva pe lista dorințelor tale sau a căpătat un statut ingrat. Dacă el sau ea de fapt va fi expulzat din viața ta. Și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Avem aici pe cineva din Balanță, Săgetător, Scorpion, Berbec. De asemenea pe cineva din Leu. Mai avem aici pe cineva din Gemeni, o persoană din Taur sau de asemenea mai avem pe cineva din Pești. Date de naștere, adică zi sau lună sau an care pot conține următoarele cifre. Cifra 2, 8, 0, 9, 5 sau 7. Haideți să explorăm în continuare. Întorcând aceste arcane. Iată dorința acestei persoane. În primul rând își dorește să se facă dimineață. Parcă vrea să se scuture și să se trezească așa ca dintr-un vis urât. Și să observe că de fapt mai are atât de puțin până acasă. Această persoană ar mai dori ca tu, ascultătorule, să-i fii supus sau supusă. Adică, în niciun caz, nu vrea să renunțe la favorurile din partea ta. Doar că favorurile din partea ta nu prea mai par să vină, având în vedere acest 5 de cupe. O perioadă cu multe provocări pentru această persoană. O perioadă în care trebuie să se uite la ce a stricat, la ce a vărsat, la ce a pierdut. O perioadă în care parcă întreaga ordine din viața acestei persoane este spulberată și înlocuită cu ce? Haideți să vedem mai departe. Foarte multă suferință. Ceva ce această persoană nu se aștepta să trăiască vreodată. Ceva ce această persoană n-ar fi vrut să primească în viața sa. De asemenea, iată,
Se discută aici despre unii dintre voi care s-ar putea să facă o alegere între această persoană și o altă persoană. Sau, în cazul triunghiurilor amoroase, vine o perioadă foarte importantă în care trebuie să se facă o alegere. Cu cine rămân, cu cine merg înainte, ce fel de cale urmez. Vorbim de asemenea despre cineva care consideră că legătura voastră e foarte intensă, dar că măștile sunt ținute în continuare pe chip. Această persoană știe de fapt că din ambele părți nu au fost toate porțile deschise și că se apropie acel moment, un soi de examen final, și că va fi anunțat de asemenea și rezultatul. Așadar, această persoană parcă încearcă să controleze haosul pe care îl resimte prin niște încercări de apropiere, de împăcare, de rezolvare, de reparare a situației dintre voi. Această persoană parcă e pregătită să pună pe masă tot felul de argumente. Vrea să vină cu aturi. Parcă își joacă ultimele cărți această persoană, încercând cu disperare să nu-ți dea drumul de lângă el sau de lângă ea. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsește aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine! Grupul 3, cei dintre voi care au ales tarotul Lenormand, vom extrage din acest oracol, Vintage Wisdom, niște cărți pentru voi, cum te vede acum persoana care te interesează. Iată chiar cartea înțelepciunii, dar și o atitudine jucăușă, o tranziție și, de asemenea, putere. Această persoană începe să deschidă ochii din ce în ce mai mult către tine, ascultătorule. Parcă își aduce aminte de niște lucruri pe care le-a auzit de la tine și care acum par a fi extrem de înțelepte pentru că se aplică atât de bine în viața sa, în experiența sa. Această persoană știe că tu te-ai chinuit destul de mult, că tu ai suferit. Știe că te-ai îmbărbătat mereu și că ai strâns din dinți, nu de puține ori, așteptând ca el sau ea să se schimbe, să facă acea trecere, să facă acea transformare. Haideți să vedem în continuare. Avem aici pe cineva din Vărsător, pe cineva din Rac, din Gemeni, Taur, Capricorn, Leu sau Fecioară. Vom mai vedea ce apare în continuare. Cum te vede acum această persoană? El sau ea te vede abandonând o anumită cale sau răzgândindu-te. Ceva nu-ți mai place, ceva nu-ți mai convine. Și totuși această persoană consideră că ți-a dăruit destul de mult, că ți-a dat în limita posibilităților sale și că, de fapt, tu ai fi cerut
cam mult de la el sau de la ea. Și ce ai cerut tu atât de mult, ascultătorule, pare să fie din sfera afectivă. Acolo unde această persoană are carențele sale. Acolo unde sunt cele mai multe blocaje, de fapt. Vorbim despre cineva care pendulează între momente de amintiri frumoase și recunoștință pentru acele lucruri pe care le-a învățat de la tine și momente în care consideră că ți-a dăruit foarte multe lucruri și că tu le-ai luat și le-ai atârnat pe undeva sau le-ai aruncat sau le-ai dat altora. Deci simt că este o persoană care manifestă o ambivalență mare în această perioadă, uitându-se la ceea ce a fost între voi. Este cineva care face un bilanț în acest moment. Haideți să vedem în continuare cum te vede acum el sau ea. Interesant că avem foarte multe cărți de curte, avem și împărăteasa. Dacă vorbim aici despre un bărbat, doamnelor, acest bărbat consideră că voi trebuie să alegeți între doi parteneri. Consideră că voi aveți în momentul ăsta ultimul cuvânt. Dacă, în schimb, vorbim despre o femeie, mesajul aici ar fi, domnilor, că această femeie compară performanța voastră cu performanța altcuiva. Așadar, vorbim aici despre cineva care va trebui să ajungă la o concluzie în perioada următoare. Mai vorbim de asemenea despre cineva care se gândește la rândul său că s-ar putea să existe un admirator sau o admiratoare mai tânăr sau mai tânără în jurul tău. Oare cum rezonează cu voi? Avem aici persoane care sunt născute în date, adică zi, lună sau an, care conțin următoarele cifre: 3, 6, 0, 7, 4 sau 8. Haideți să vedem în continuare. Cum te vede acum persoana care te interesează? Persoana asta nu înțelege care sunt intențiile tale, ascultătorule. Această persoană are impresia că îi transmiți tot felul de mesaje mixte. Când îți dorești apropiere și tandrețe și blândețe, când nu mai vrei nimic și vii practic cu explozibilul în mijlocul relației. Când ești foarte calm sau calmă, da, și foarte dedicat sau dedicată, când ești cu spatele întors. Deci această persoană încearcă să înțeleagă ce dorești tu cu adevărat, dar nu reușește să ajungă la vreo definiție. Și atunci, de multe ori își spune că fiecare își va lua din povestea asta ceea ce merită. Da? Avem energia justiției, mai avem aici pe cineva din balanță, dar avem și indiciul unui semn de apă. Așadar, este o persoană care face câțiva pași înainte și apoi face suficient de mulți pași înapoi. Sau este o persoană care vine către tine folosind GPS-ul corect, după care se pierde, rămâne pe undeva pe drum, se trezește într-o altă destinație. Este o persoană care, deși încearcă să-și adune gândurile, parcă totul din jurul său este
ca într-o stare de beție. Așadar, ceea ce percepe această persoană în legătură cu tine, ascultătorule, nu pare să fie deloc clar. Depinde de perioadă, depinde de momentul zilei, depinde de starea sa sufletească, depinde de gândurile care îi vin, de amintirile care îi apar. Nu reușește să traseze o imagine coerentă, consistentă în legătură cu tine. Se întreabă, după care se plictisește de atâta întrebat și se enervează, simt că este o persoană care se și înfurie foarte mult în această perioadă. Parcă întreabă și în jur, dar până și opiniile celor din jur sunt împărțite și deci ce să mai înțeleagă din toată varza asta? Vă rog să-mi spuneți cum rezonează cu voi. Explorăm în continuare. Iată, parcă are nevoie de niște instrumente speciale ca să observe ce se întâmplă pe la tine prin galaxie, da? Cineva care vrea să spere, vrea să-și păstreze optimismul, dar câteodată simte că situația asta dintre voi este aproape înnebunitoare. Sau cineva care când se focusează, da, și devine foarte atent, foarte prezent, dedicat, iubitor, când are această atitudine a nebunului, adică eu și cu traista mea în spate, da, eu și cu acest câine, nu vreau să știu despre nimeni și despre nimic, văd eu încotro o iau, văd eu cine mă va găzdui și așa mai departe. Iar asta poate crea tensiune, da? Conflict. Avem aici tarotul Lenormand. Iată, biciul, da? Din Lenormand. Această situație dintre voi nu este deloc simplă. Pare că tot timpul este presărată cu tot felul de chestii inflamabile. Avem aici o persoană intrigată, iritată, parcă epuizată. Mai apare cineva din vărsător de asemenea. Haideți să observăm în continuare. Iată, când întinde cupa sa și face un gest binevoitor, când ia sabia în mână, da, și începe o întreagă luptă, parcă tot timpul între voi e nevoie de un arbitru, parcă tot timpul vă gândiți că aveți nevoie de consiliere ca să puteți să rămâneți în povestea asta. Simt că amândoi aveți susuri și josuri și din ce în ce mai mult, parcă încercând să cuprindeți cu mintea ceea ce se întâmplă și să găsiți o logică, lucrurile vă scapă de sub control. Și persoana asta observă că tu ești de fapt foarte imprevizibil, foarte imprevizibilă și că are o întreagă telenovelă de trăit cu tine. Haideți să vedem mai departe. Ce mai observă această persoană la tine este că ai momente de înflăcărare, de pasiune declarată și alte momente în care te retragi citind, scriind, ascultând ceva. Observă că ba vrei să fii cu el sau cu ea, ba nu vrei să fii cu el sau cu ea. Și atenție, nu vorbim despre cum stau lucrurile neapărat între voi doi, ci vorbim despre felul în care această persoană te percepe. Ba ai atitudinea acestei regine de bastoane, care este o femeie foarte seducătoare, este o femeie puternică, da? Ba ai această atitudine a Marii Preotese combinată cu acest eremit, adică vorbim despre cineva care consideră că tu te abții destul de mult, da? Două cărți ale abstinenței, sau cineva care consideră că tu nu ești constant sau constantă în a dărui afecțiune, iubire, apropiere intimă și așa mai departe. Lista poate continua. Și din nou vă rog să-mi spuneți cum rezonează o interacțiune dintre un semn de foc și un semn de pământ, un semn de apă și un semn de pământ, două semne de apă sau două semne de foc. Iată pe cineva care pierde niște bani
sau face niște cheltuieli neprevăzute. Cumpără ceva și după nu-i mai trebuie și apoi regretă pasul făcut. Vorbim aici despre o persoană care parcă își dorește momente de voioșie cu tine. Parcă își dorește să ieșiți undeva, să dansați, să ascultați muzică, să mâncați ceva, să jucați niște jocuri de societate. Cineva care parcă nu dorește să ia foarte mult în serios situația voastră, sperând în același timp că poate să aibă parte de prezența ta în condițiile sale. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!